Cine ești tu, bă? Mă, bă, cât ai ăsta să moară tata, dacă te dai la asta, ia parul după tine cu B3, te dai la urs fără par. Bă, fii atent la asta. Ce zici? Bă, frate, tu ești șmecher, că am auzit de tine. Dă-ți ăștia, te caută pe aici, pe internet. Am zis că muși din paharul ăla. Fonfi, vagabondul. Eu sunt Fonfi. Ești Fonfi. Da, ești șmecher? Dar pe cine cunoști tu, mă, de ești așa șmecher? Pe mine. Deci tu ești șmecher pe pula ta, ca și cum. Da, și-am și-o gagică. Dacă vrei, te apăr eu, mă. Cine? Eu te apăr pe tine. Ce te-a băgat în seamă? Merge de fiecare. Bă, faci tu, bă, nu mă enerva, bă. De ce? Finalistule, că de-ți dau un zbor ăsta. De ce? Păi, faci glume de astea de clasa 4-a cu mine, mă, Nu, frate. de ce mă plictisești? Bă, Bă, că te omor, mă, pulă. Mamă! Vino coace, Fonfi, că m-ai enervat. Bă, Fonfi, am glumit. Bă, Fonfi, mi-ești drag. Nu. Bă, Fonfi, am glumit. E rușine să zic că mi s-a spălat pula când te-ai dezbrăcat. Bă, frate, nu e o rușine, bă, frate. Dacă vrei poți să o masezi, că nu mă deranjează. Pula sau pe tine? Pula, pe mine nu, că n-ai cum, dar nu mă deranjează Fonfișor, puiul lui tati. Eu mi-ești drag, eu de-aia am zis că te apăr. Vrei să fii bodyguardul meu? Dar ce pe acolo? Sânge de taur? Ana, asta te face, Fonfi. Știi cum te umfli de la Ana? Ferească bunul Dumnezeu. La Fonfi ceva gagici ai pe acolo? Uite. Mamă, poți să iei iataganul în mână? Ce vrei să ne-l băsură, mă? Ce, mă, ești mecher? Bă, frate, dar... Bă, n-am zis Fonfi că șmecher. Fii atent că joc pe geac. Bă, frate, am Vreau glumit. eu să o rup, că e de firmă. Am glumit, frate, că știu că ești din forțele speciale. Unde? Tu ești din forțele speciale, așa-i? Da? Cu copii speciali. Hai să ne batem. Mamă, dacă te ține. Uite, Fonfi. Hai să ne vedem în map 2, la galben, la negustor. No, debate, mă. Pentru că deja mi-am aprins țigara, că m-a enervat, îți zic sincer, m-am enervat un pic pe tine. Bă, fiate că scot. Hai de pula mea, fiate. Mi-am găsit nașul. Hai așa, B3. Bă, frate, am glumit. Bă, v-am glumit. Bă, Fonfișor, am glumit, nu, dar te rog. Bă, frate. Pune, mă, arma înapoi. Haide, mă. Nu mai, bă, frate, am glumit. Bă, frate, am... Nu, dacă știu că tu dai ca prostul, te-am văzut. Da. De unde ești? Nu-ți zic că mi-e frică, frate. Tu de unde ești? Da, de parte, oricum de tine. Bă, frate, am un prieten exact ca tine, un loli nebun. Cine? Nu mai vorbi ca 2 oară. Loli? Loli nebunul. Îl știu, i-am dat un capac de a ținut urechea, ești de bun, are să dea 120.000. Las-că-l sus și vorbesc cu el, să-ți idee. Ha? Mă ocup eu de el, frate, nu te enerva Bă, pe dar eu mine. te știu pe tine, tu ești ăla, TikToker de ăla, nu? Da, am făcut TikTok, da. Am făcut TikTok. Fac Dorian, dansul. gata, Dansul gata. răpești. Dorian Curovici, te știu. Da. Nu mă pic. Ai și femeie? Da, stai că acum ți aduc. Mai fi fost bun la videoceanu aici cu metru. Mă Bă. mă, tati, să văd coastele. Dar ești de mâncat, maică. Stai un pic, dragostea mea, Fonfi. Că... Mă, Leuce. Așa acum, Fonfișor. Spune, dragul tati. Asta e să pună. De la casă, e prea bun. Știi să pe stânga. Fonfi. Până acum mă ocupă de el. Ce faci frumoasă, mă. Unde locuiești? Aș vrea să-ți cânt o poezie. Spune, dragul meu. De ce te uiți la mine cu ochi senin și goi? Nu crezi că ar fi mai bine să-i scoatem pe amândoi? Gândește repede. N-am ce să mai... N-am ce, Fonfi, îmi pare rău. De Dacă ce? nici așa nu te-a impresionat, nu mai am cum. Păi nu e că
Și tu vezi o femeie, uite, o femeie țâțele goale și toți ochii. Mamă, zici că e... Foame, ce mănânci de arăți așa bine? Cărămizi? Pe tine te mănânc. Ce bucuțe sexy. Nu vorbești, mă? Pompi, m-am îndrăgostit de tine. Ia vezi. Să rămână, doamnă. Bună, dragule. Dar decât să vă placă muștii, mai bine vă place burta? Nu, îmi place năsucul tău. Auzi. Și mie îmi place de tine. Ești drăguță? Ești sexy rău. Mamă! Da. Vin la tine, Pompi. Aoleu! Și tu ești sexy, cu metre. Mulțumesc. Cu brațele alea tragi singur la căruță? Păi dacă vreau să-ți țin pula, Pompi, trebuie cric. Poți să ieși tu cu știu pe tine sau ceva, mă, că ți ieși pula ca orice. Dacă... Bă, dar cu ce tricouri de-astea e cu capse? Îs cu ăsta, cu Sky. Asta e că nu mai sunt în personaj, să rămână. Gata, să rămână, te pup, ce faci, Simu? Hai, te pup și eu, uite bine, îmbrac aici. A, dar tot cu fata asta ești, mă? Păi trebuie să mă îmbrace, mă, cineva trebuie să mă îmbrace. Nu, zic că numai de ai zis tu asta, pe Instagram. Numai de asta e cu mine că îl îmbrac, vezi? Nu, că mi-a dat poză cu una pe Instagram, zic așa, 200 de euro de la... Nu. Aia ți-am arătat-o pentru tine, frate, că mi-o trimis mie și am zis, bă, să o trimit la cineva care știe. Cum ți-a trimis poză cu tine și cu ea, nu? Păi bă, frate, eu ca și exemplu. Vedeți, bă, cât de mare e, câți mușchi are bătaia de la nevastă, e bătaia de la nevastă, să moară familia mea. Deci are ceva în mână, de-aia stau așa un pic mai pitit, că... E cu poronicul acolo lângă tine, cu... Tu cred că ești închis acolo în cameră, ha? Ai chei? Șefule, hai. Uite de dincolo pe ăla, Și la mine câteodată... să moară tata, dacă intră pe ușa aia, eu sar pe geamul ăsta, ce ești de bun imediat. A, deci l-aș deschis în caz de ceva, ha? Ce-am deschis eu, uite, oricând. Da, ca să fii sărit. Ți-ai pus jos acolo niște lăzi și n-ai nicio treabă. Ce lăzi, că pun piciorul pe ăsta, zic, cu calorifer imediat. Antol, vii mă, dacă e. Cum să nu ești nebun? Oh, ce petreci am acolo, Doamne ferește, de aștept, frate, deci... E în depresie, am uitat anul trecut când l-au anulat. De ce? Ești de la partid ăla? Bă, păi cea mai tare chestie, adică mai ales mergem, dar am o singură, dacă vrei și... Da, dacă vrei ne vedem eu, ne vedem, facem mai multe, dacă era... Aș avea și eu două cerințe așa. Spune, fratelo, eu te apăr. Nu, zic așa, una, da, aia mă, să mă apăr, ce, nu mă apăr singur, ce ești? Ba, am văzut că ai loviturile... Și tu amândoi, pentru amândoi așa, gen, prima ar fi să fii dezbrăcat și a doua să mergi în spatele meu. Place mie așa să fiu înainte, știi? E bine, bă, dacă nu m-ai pus pe mine în față, e bine. Atunci da. ați de acord, în spate îmi place să fiu, în față nu prea. Aoleu, nu-i dă bine. Bă, tu ai spus-o, bă, cum Simona, help! Nina! Vezi că mă superi. Vezi, nu o supăra, frate, că e mică și e rea, e al dracului. Nu, doamnă, ce glumeam să vă Culopețile bat. așa mici. Cum? Știi cum da asta, culopețile mici. Poate era să-mi scot un dite. Dar tu că era să scoți pe perete. E bă, noi când facem sex, băi, o țin bine, știi? Să nu zboare. Moara familia mea, dacă nu, cred că poți să-i pui și centură, e singura femeie care își pune centură. Bă, nu mă lăsă-mă că ești prost rău, bă, Dorian. Nu ai frică, frate, că e obișnuită cu proști. Stăm cu unul în casă. M-ai salvat un pic la final acum, dar bine și tu ce să mai... Bă, asta e adevărul, frate. Mă, cu ei să moră familia mea dacă nu m-aș fute cu el acum. Ce să... Când m-am apucat de YouTube, bă, parcă îmi vine să beau ceva pe live, dar nu știu, zice, așa îmi pică, vine, știi, să stau, să fumez o Ce zic, că țigară. vreo an jumate nu dădeam drumul fără 6 ursuleți în față. Dar nu știu de ce, frate, și nu-i de rușine, dar nu sunt timid sau așa ca și persoană, dar parcă așa îmi pică bine, frate, știi, să stau, uite-l mă cu apa carpatica. Asta a fost numai de show, ha? Să bei vinul. Nu mai beau, că mi-a zis că nu mai am voie. Vreau să ajung, am 92, am pornit cu 96, am 92 acum și vreau să ajung undeva la 85, după aia mai ciucul așa, cic. Bă, dacă vrei te ajut cu o dietă, îți zic eu o dietă, îți trimit. Dar nu-mi da de-alea, nu mai de-alea cu avocado, că mor. Bă, frate, știi ce mănânc eu la dietă? Eu mănânc dulciuri la dietă, deci eu am dietă cum ar veni
Tu ai dieta de aia de nu slăbești niciodată, nu? E bună, îmi place. Bă, frate, Nu, mă la frate, nu, concurs. acum, Nu, pe fără bune, glumă. Mă nu, refer bro. de așa. Nu, bro, Bune. acum gluma, stai să scriu ceva aici. Gluma, băieți, imediat o să citești și eu toate donațiile și toți membrii cât am fost cu Fonfi, că am fost aproape Fonfi o oră și trebuie să citim. Nu, bro, acum gluma, dar eu mă duc la sală, că îmi place mie, nu neapărat că să slăbesc. Vreau să învăț eu de la zmără, îmi place foarte mult de zmără și, frate, eu țin cont de ce zice omul ăla, că până la urmă, nu că îi plătesc eu sau ceva, că până la urmă zic, bă, eu plătesc, fac ce vreau, dar nu e așa, și țin cont și țin regim. De exemplu, da, bine, Dacă vrei îți trimit o dietă de aia, nu postea ce-ți place de acolo, nu ce nu. Da, viață, mă. Facem, nu, dar ți-am zis, doar că am un pic de respect, adică nu pot să bag orice căcată, bine, și după aia să ia iurea față de zmară. Da, deci ți-o dat el practic și dieta, uite, dieta cu Magic. Ăla e foarte bun, mă, plin de proteină, mă, Magic. Mai ăsta e Magic Mike? Așa arată și cornul. Faci poftă, frate, faci poftă, că și eu obișnuiesc să mănânc așa de 2-3 ore. Simina, Da? ești o fire asumată? Da, normal. Gen pe bune. Da. Am o curiozitate de foarte prost. Da. Nu el. Contează mușchii ăștia când face sex? Băi, eu nu l-am luat așa. Băi, așa îmi zice și mie, că eu te plac oricum, tu ești frumos oricum și, bă... Poziția mea preferată e capră. Da. Dar lui... Bă, dar nu contează. Femeia așa și o bagă pe perete, mă cap așa. Aici. Aici. Băgați ești, ai dat, ai dat nimeni, ai ridicat-o de aici și ai dat nimeni. Ai dat. Deci să mă vadă, mă, cuiva, mă. Ai Pun oglinzi. Bă, și când facem capul, eu îi pun oglinzi să mă vadă din spate, știi? Aoleu, tu ești ca ăla, cum zice, tovarășul lui Imogen, Andreas, are Bă, cameră de vezi. futut, bă, nu, no joke. Am intrat la Andreas în cameră, e totul de ăsta, zi, roșu și are oglinzi peste tot și sus, mâncați și plata cu baldachin de ăla, cu tot. Cameră de Știi, nu vrei, îți dai seama că are și camere acolo. Cameră de futut, ești nebun, să cu fata lui, prietena lui, odată a dormit și cu Imogen. Acum, na, m-a invitat și pe mine să dorm, dar am zis nu rămân pe sănă, pe las conduc, am așteptat că e pandemia cu asta. Băi, bradere, te pupă, fratele, prima oară când ne vedem, sper să ne vedem, ne auzim pe WhatsApp. Dar nu mai-mi da mesaj handicapatule pe Instagram, că ți-am dat pe WhatsApp-ul meu. Bine, frate, bine, nu te mai Fără stiu. am greșit. Îți mai stiu pe Instagram, pe dacă pui ceva story, dar nu să Ah. stiu pe WhatsApp dacă pui story. Te pup, frate, vezi de tine. Aoleu, ce frumos ești. Pa, pa, Simina, pa, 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 pa. Ma, leu, ce-mi plac. Ceau, ceau.